de unicătarea la profesorani cu probleme de matematică la geometrie. Bă, vă văd cu ați așa. Simularea. Simularea cu plat, da? Plumul și apară la plumul și în sufletul voastră. Deci, simulare la matematică. Simulare 2007. 2007. Subiectul 3. Subiectul 3 pentru că celelalte... Au fost ușoare, au greșit din greșeală. Da, a fost... Ușure. Hai să vedem subiectul 3 în totalitate. 3 în totalitate. În figura 2, dar nu e nimic spectaculos, este reprezentat un triunghi dreptunghi ABC cu măsura unghiului BAC 90 grade. Un triunghi dreptunghi, da? Da, pe ea. Așa, desigur, sub Iisus. A? Invers, B în stânga. Nu, A în sus, dar pe A în stânga. B, A. Ce? Da. AB 9 cm. AB de 9. AC 12. Punctele M și N aparțin laturii BC. Punctul Q aparțin laturii AB. Da, M și N... Un pic. Da. Deci M și N aparțin laturii BC. Hai să zicem și M și N aparțin lui BC. Q aparține lui AB. Segment, da. Q aparține lui AB. Și pe aparține lui AC. Pe aparține lui A. Dar nu oricum. Astfel încât BM să fie egal cu MN. BM. Egal cu MN. Egal cu MN. Egal cu MC. MC. Egal cu MQ. Egal cu MQ. Egal cu MP. Egal cu MP. NP. La sfârșit. Așa. A. Arătați că perimetrul triunghiului este egal cu. Amin. Și zice și cu cât? Perimetrul ABC. La ABC, da? ABC. 36 centimetri. Egal cu 6 centimetri. 36, da? Da. BN. BN. Demonstrați că... Arătați că... Arătați că triunghiul triunghiului... Aria triunghiului... PM C egal cu 24 centimetri pătrați. Și acolo la C, demonstrați că patrulaterul MNPQ este rund. PQ. Asta e din cadrul subiectului 3 cu chestiune. Prima problemă. Hai să vedem. Deci QP o să fie cum ar veni paralelă cu PC-ul de jos. Dar să vedem, eu nu știu nimic, dar dați-mi voi să mă duc și eu în problemă. Nu așa trebuie văzut. Da. Eu citesc prima dată, n-am avut o nicio tipă. Deci suntem așa, că M și N sunt pe PC, le distribuim aici pe M și N. Dar nu știu cum, am însă niște observații că BM cât MN BM, cât MN și cât MC. Da, da, da. Și cât M, unde am... Cât MC, uitați-vă că nu l-a spus MC. MC. MC, da? În trei îl împărțiți. Am înțeles că trei acum. Da. Deci, în trei împărțim și noi. Deci, iată cele trei. M și N. Bun. Și Q este pe AB. Așa încât să fie cât BM. MQ. MQ. Da. Să fie cât B. Deci MQ. Aici e cu da, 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 da. Așa. MQ. Da. Am așa cât BM. Da? Da. Asta cât asta. Bun. Și NB. Să fie. La. Deci PU pe. NP, P-ul aici trebuie să fie, încât NP, NP, așa... Cât NC. Cât NC, așa trebuie să fie. Tot sus, da. Da? Aici e P-ul. Da. Și acolo e Q, dacă a spus, nu știu dacă a spus. Aici este Q și aici e P. Da. În clipa asta am înțeles problema, e limpede acum și pentru mine. Ce pot să spun că... Uniți Q cu P. Q cu P. De ce? Așa e singură, doar problemă. Uniți, nu, eu n-am unit pentru că
nu văd figura, dar deocamdată să văd ce mi-a spus autorul, mi-a spus aceste lucruri, numai atât am deocamdată. Și triunghiul ABC să fie de, perimetrul să fie 36. BC, păi, 15. BC este 15 rapid, că spune aici, nu? 12, 19. Da, facem, da, vom așa refi. Așa, așa. Și aici perimetrul este 36. Rezolvat. Are triunghiul P, M, C. Asta. Are triunghiul P, M, C. C. Are triunghiul P, M, C. P, M, O, este aici. Și ce? Cum, cum gândim? Nu. Să nu zic că mi-am la ideea, să vedem de vreo... Nu. Deocamdată este ideea pe care încerc să o aflu eu, să o gândesc și eu, sigur mă spui și pe voi. Normal. Deci, în triunghiul M, P, C, ce este până pentru primit, pentru început? Mediană. Mediană. Și dacă se întâmplă, nu am vreo informație, până ăsta cum este? Până. E cât mână, e cât nâncă. Cât nâncă și cât mână. În orice triunghi în care se întâmplă ca mediana să fie jumătate din latura la care se referă, trebuie dreptunghi. Deci asta e obiectivul final, a scris-o și pe aceea n-a mai avut niște din problemă. A scris asta. Deci în orice triunghi în care se întâmplă ca mediana să fie jumătate din ipotenuză, triunghi dreptunghi. Și ideea vine de acolo, că acestea, dacă mă grijesc ca fetală, sunt diagonale, da? Și, sau jumătății și tot este ușor de fapt. Altfel, unghiul ăsta de aici, cât ăsta de aici, triunghiul isoscel, nu? Asta și cu ăsta, iar sunt congruente, înseamnă că ăsta de aici și cât ăsta de aici. Și cum suma unghiilor fac 180 grade, ăsta două fac 90 și ăsta două fac 90. Deci, ori mergi câte ori mai mediane, cum este acolo, dar și demonstrația. Am făcut demonstrația. Dar rezultatul știi. În orice triunghi. Un triunghi este dreptunghi dacă și numai dacă. Mediană și dreptunghi, mediană și dreptunghi, mediană și dreptunghi, mediană și dreptunghi. Și dacă e jumătate din mediană, deci voi aplica reciproc. Exact, asta o deci, asta e. Triunghiul M, P, C, dreptunghi, adică măsura lui F egal cu 90 de grade, dacă și numai dacă, până, până mediană, e egală, mediană, egal cu mg pe 2. Mg supra 2, da? Și așa este aici. Da. Și asta ipoteze, dar dacă și numai dacă, adică dacă e dreptunghi neapărat mediană jumătate, deci dacă e jumătate, atunci trebuie dreptunghi. Acest dacă jumătate înseamnă directă și reciprocă. Asta era. Și nici atunci se rezolvă problema, dar asta e venit prea târziu, domnul profesor Mirovic. Nu mai apucat de la tesi și tesi. Eu am dat și foarte multe linii în figură, am dat foarte multe, eu am făcut vedea. Eu am o problemă de 2 ani și, iată, 3 ani de zile cu voi. Nu? De când de la 6 am început, ne duceam și la 3 ani. Când m-am de la prima oră, vă spun așa. Atenție! Matematica presupune un antrenament continuu, nu acumulare de informații puse ca într-un sac, ci descoperi firul roșu. Adică, e ca într-un lanț, verigă de verigă, facem toate chestia asta. Nimic din ce am învățat nu poate să fie trecut pe dreapta. Să zic, nu mă interesează asta. Toate informațiile se leagă, e ca o construcție, cu temelii, cărămiri, și mai departe. Și acum ce am sesizat? Cu cât m-am văzut mai tare, cu atât partea am și mai puțin. Pentru că voi ați mers și la învățătoare merge chestia asta, pe partea asta de a acumula niște informații, acolo, să le pui, să fie acolo, dar fără să înțelegi legăturile care sunt între ele. Și asta vă costă foarte mult. Că în fața unei probleme de matematică,
Nu ai o atitudine pozitivă, ai o urmă de panică de foarte multe ori. Deci, câtă vreme nu ai această construcție și n-ai convingerea că tu poți să o faci pentru că ai atâtea reușite în spate, voi aveți nereușite, din păcate. Când stig, în momentul care ai deschis să faci problema, dar de fapt că sunt neînțelese lucrurile din urmă, sunt foarte multe goluri, tu nu ai știința de a te duce acolo cu foarte multe hotărâri, știi, să spui așa, sigur o fac, numai trebuie să o înțeleg. Eu trebuie să am puterea să înțeleg bine conținutul. Nu degeaba am pățit în trei. Nu degeaba toate lucrurile acelea care spune autorul. Nu degeaba asta e cât asta. Asta e cât asta de aici. Toate acestea sunt lucruri care trebuie să fie foarte bine analizate. Deci spun, nimic nu dă autorul. Este atât de zgârcit, îmi dă minim ca informații, minim ca informații și eu pe baza aceeași a tuturor proștiților mele să fac problema respectivă. Da? Deci trebuie schimbat comportamentul în a învăța. Dar tu mergi la problema asta ce ai făcut de prima parte e calculată 6 și după aia ce mi-ai perimetrul P, M, G. Ai demonstrat că e rom? Cu ce? M, G. Cu unghiurile și laturile. Hai că să adunem și la ce. Și vezi dacă ai făcut-o și așa. Bun. Deci, aici, aria. Aria, să vă vedem, P, M, G. Care va fi aria? Cum va face aria acestuia? Nu, P, P, G, spre aria este? Dar pe pământ nu știi. Ori pe cât pe doi. Dar te trebuie mulțite, da? Da. Deci aria triunghiului, hai să zicem, aria triunghiului. M, P, C, egal cu P, C, P, M, ori P, C, P, B. Nici eu nu știu. Da? Trebuie să vedem ce anume facem acum în condiția asta. Teorema fundamentală a asemănării. Adică? A, Q, P. Triunghiul a fost dreptunghi, dar nu? Și acum aia și este drept. Dar nu A, Q, P, adică. Nu, P, C, cu A, B, C. Deci, o secundă. Triunghiul B, A, C, a fost dreptunghi, da? Deci, triunghiul 90. Și 90 conform la ce ți-am spus mai devreme. Da. Atunci P, M, îi paralelă cu A, P. Da. Da? Rezultă din toată chestia asta și mai avem că triunghiul adaugă sub triunghiul măsura lui BAC, BAC egal 90 de grade. Atunci e clar că P, M, e paralelă cu A, P. Și fiind paralelă, rezultă de aici că pot să scriu raportul de proporționalitate, de asemănare. Ori folosesc teorema fundamentală a asemănării. Și repede iese de aici. Da, și teorema fundamentală pot folosi. Adică pot spune PC supra toată AC. Da? Deci pe triunghiul care îl pune de sus. AMPC. MPC. MPC. Și de desubt ce triunghiul spun? Că ABC. Triunghiul A, B, C. Și atunci o să spunem, la numărător, vă amintiți că tot am insistat pentru asemănare și chiar în recerca punctul asta, pun M, P, P, C și M, C. Ia jos, la M, P. M, P de cine este B? M, B, supra B. Supra B. Spre M, P, sunt triunghiul din C, din C comun, supra B. MP supra AP. AC. PC supra? AC. AC și ATM. BC. C. Echivalent cu. Și acum ce vreau să spun? PC nu știu? MP nu știu, vreau să așa. MP. MP nu știu, o las așa, supra. AP e 9. EP supra 9. Egal cu PC care nici pe ea nu știu, supra AC care e 12. Egal cu MC care e 10. Supra BC care e 15. 10 pe 15, e bine? Da. Care înseamnă 2 pe 5. 2 pe 3, da? Da. 2 pe 3. Și atunci putem acum.
Și apoi atunci între asta cu cealaltă, asta cu cealaltă. Ca unul de un raport este cunoscut. Deci zice MP supra 9 egal cu 2 pe 3. Deci înseamnă că MP egal cu 6. Apoi PC supra 12 egal cu 2 pe 3. PC. Atunci PC egal cu 8. Terminat. Și dacă le știu pe asta, aria. Aria. Uitați că a scris acolo sunt un problemă. Așa, scriu. Egal cu? 6,8 supra 2 și 24 cm² Am aflat aria. Și acum să arătăm că MNPQ e ROM. MNPQ e ROM. Acum am unis, da? Știm deja că e paralelogram, am demonstrat că Q mă e congruent cu până. Q mă e congruent cu până. De unde știm? Nu, am arătat că pe M. De minipoteză știm că Q mă e congruent cu până. Știm asta? Nu, da. N este cât ce? Nu, toate sunt, toate trei. Asta, da, da. De acord. De acord și asta, deci date minipoteză. Da. Da. Deci astea două sunt congruente. Sunt egale. Atât știu. Da. Dar nu paralel. Dar paralelism urma. Știm că B, Q, C e congruent cu M, P, C și egal cu 90. B? B, Q, C. B, Q, B, Q, N. B, Q, B, Q, N. Da. E congruent cu M, P, B, Q, N. Da, și ăsta e 90. Cum să fie? B, Q, N. Așa? Da. Dar de unde știi tu asta? Că din nou, ca cum e și în cealaltă, nu? Q-mă e mediană, în plângă, și jumătate tot jumătate și aia e 90. Ah, foarte tare aici. Iată, din nou, Q-mă joacă în calitate de ce? Mediană. De mediană. Și face astfel, triunghiul unghiul de aici, tot număr de grade, ca și cel din partea aceea, da? Și avem două unghiuri de 90, dar tot sunt paralel. Deci ăsta e de 90 și ăsta e de 90. Și atunci astea două sunt paralele, nu? QN cu AC, vrei să spui. Da. Deci QN cu AC. Cum ai zis, PM cu AB mai înainte. A fost la fel. Da, ai zis tu, Maria, că ai zis că nu mai făcut aici. Cum? Tot așa, că în al doilea e la fel mediană. Deci dacă ai prins din nou asta, că sunt Q, M, mediană, cu triunghiul ăsta, triunghiul dreptunghic, dar încă asta ne ajută la ceva. Ne ajută pentru că avem B, A paralel cu M, P. Avem Q, N paralel cu A, C. Din astea rezultă că unghiul, dacă Q, N cu M, P se intrezează în punctul O, așa. Rezultă că M, O nu e de 90. Mă, nu ține locul B, A, C. Deci asta rezultă sigur. M, P, paralel cu A, B. P, M, P, paralel cu A, B. Paralel cu A, C. Q, B, A, cu A, C, fac 90. Rezultă că unde se întâlnesc Q, P cu mână, tot 90. Sigur, da. Și ai scris asta? E, am scris. Maria, la zi, mai făcut tu. Q, M, N și măsura lui P, N, M. Q, M, N. M. M. Fac 180 de grade. De ce? De ce ai spus că ăsta și cu ăsta de aici, vecine, fac 180 de grade? Pentru că Q, M, P și P, M, M Q, M, P, echilateral, ce motiv ai? Nu, P, M e de 6, nu e echilateral, Maria. P, M e de 6. Q, M e de 5. Q, M e de 5. E jumătate din ipotenuză, din 10, 5. Da, și P, M am aflat noi, uitați, e de 6. P, M e de 6. Deci nu e echilateral. Da, deci... Nu, nu,
că nu era ușor de demonstrat așa cum zic unii. Deci deocamdată avem atâta, că cu M și cu P, N sunt de ce își măsură. Da. Ne ducem A, Q, P e asemenea cu B, A, C. A, Q, Q e asemenea cu B, A, C. B, A, C, de unde știi? Păi știu că au un în comun, aul. Da. Și mai știu și un Q de Q și Q. Deci, ăsta... Asta de aici, ar fi cât asta de aici din B? Știu sigur că sunt paralelele. Nu știu. Asemenea. Dar de ce motiv? Da. Tu trebuie să mă convingi că eu nu. Au un unghi din 90. Da, sigur. E comun, la gheam. Și? Și. Da, ca să fie... Dar vreau să întreb ceva și eu. Dacă toate arătăm câți de 5, domn profesor, asta înseamnă că este paralelogram? Da. Dacă se poate de 5... Ești paralelogram? Da, da, paralelogram, că-s două câte două, cum ar fi. Da, la toate opuse sunt congruente două câte două. Da, da, ele sunt toate de 5. Dar ei nu văd. Bun, așteaptă să le dăm așa. Să vedem, să urmărim, poate am alte idei, să reușim, mă, totuși. Asta ca să vedeți cât m-au făcut. PC, PC e de 8. 12 minus 8, ăla a PC de 4. Deci acul de este... de 4. De ce? Pentru că toate... Pentru că așa... 12 minus 8, 4. Deci asta este de 4. Și da, de 3, după aceea. Așa. Ușor lăsăm. Și din aceeași motivă... Achiul ăla e 9 minus 6. 9 minus 6, achiul este de 3. Și atunci Pitagora... Ne duce că QP este de 5. Da, și restul toate de 5 de autor. Și acum avem că e paralelogram și cum era de 90 mon, am discutat. 90 da. Rom. Deci, paralelogramul care e diagonal este perpendiculare, îl obligă să fie rom. Mm-hmm. Asta. Gata. Deci, mai trecem la altă. După război. Hai să vedem o altă soluție mai găsim. Asta a fost o idee din să care... Să asta. Da? Hai să scriu asta, de soluția pe care am la punctul C. Zicem repede, AQ, AQ este egal cu AB minus BQ. BQ și egal cu AB9 minus BQ. BQ cât am zis că este? 6. 6, da? Da. Dar la fel cu asemănarea trebuie... De unde trebuie să vedem asta? Din MPC cu... APC. Deci M... MPC. Din... Nu, din BNQ... BNQ, că n-am zis pe așa. Așa, da, da, exact, cu ABC. Că am zis din tot celălalt din 90 cu ăla din 90. Da, hai să redactăm asta. Da. Dar redactăm doar... Da, păi, numai așa vom zice, da. De, am văzut asta, dar dacă nu ne ducem cu atenție, nu o facem. Deci nu... N-are ce vedea profesorul care corectează. Este neobișnuit să le dacă. Deci eu să spun așa. Între unghiul BQN, triunghiul BQN, avem că QM, QM mediană și QM ditate autor egal cu BN pe 2. BN supra 2. De aici rezultă că B, măsura lui BQN QN egal cu 90 de grade. Ceea ce de desubt adăugăm că BAC, măsura lui BAC, egal tot cu 90 de grade, din cele două, reiese că QM paralelă cu QM paralelă cu AC. Și de aici, din paralelism, vom avea BQ supra BA, da. BQ
supra BA egal cu BM supra BG. BM, nu, BN supra BG. Deci azi BQ supra BA egal cu BN. BN, dar vedem dacă am spus asta. BN supra BC. Și este egal mai departe cu QN. QN supra cine A? C. QN supra C. Echivalentul. BQ. Nu știu. BQ rămâne. Supra 9. 9. Egal cu BN. 10. 10. Supra C supra 10. Supra 15. Și egal cu? QM care nu știam. QN. Da? QN care nu știam. QN. Supra. Supra cine? AC care nu știam. 12, da? Am eu merge deci cu 15, deci da. 2 pe 3. Și acum zicem BQ. BQ pe 9, că asta ne trebuie. Da, egal cu 2 pe 3. Da. Și BQ egal cu? BQ egal cu? 6. BQ. 6. Egal cu 6. Apoi. Și dacă vrem și QN. QN. Va aflăm în casă. 12. Pe 12 egal cu 2 pe 3. Adică QN. 8. Egal cu 8. Și acum avem clar că AQ AQ egal cu AB minus BQ și egal cu 9 minus 6 și egal cu 3. Pe urmă AP egal cu AC minus AP, PC. PC. Și egal cu 12 minus 8 și egal cu 4. Din astea două rezultă că QP QP fiind Pitagora egal cu radical din 9 plus 16 și egal cu 5. Da? Deci avem acum în patrulaterul Q, M, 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 P, Q, M, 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 P, Q, avem acolo toate valurile de 5. Da, M, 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 egal cu M, P, egal cu P, Q, egal cu P, Q, și egal cu? Egal cu Q, M. Egal cu Q, M. Q, M. Din asta, dacă toate laturile sunt egale... 5 cm. Da? Și egal cu 5 cm. Dacă într-un patrulater sunt laturile opuse să fie egale două câte două, două câte patru două, figura e patrulograf. Deci de aici rezultă, fiindcă toate sunt egale, MN, MN pe Q, paralelograf. Și la, dau că diagonale sunt perpendiculare, și trebuie să dovedesc asta. Da. QN e paralelă cu AC. Da. Nu? Avem QN paralelă cu AC. BA paralelă cu BM. BM paralelă cu AB. BM paralelă cu AB. A și B formează un ghiu BAC din 90. Deci la care mă adăugăm cu măsura, eu nu mai am așa cu ei, măsura unghiului. B, A, C, B, A, C, egal cu 90 de grade. Este construit unghiului cromat în ciună și în ciună. Pentru că cele două de acolo sunt perpendiculare. Nu, mă, P, e perpendicular pe N, Q. N, Q, da? M, bine, de N, Q, pe P, M. P, M, pe N, Q. Și paralogramul care ne vreau să pe care face ca M, N, P, Q, R. Da. Bun. Și asta, cu asta am arătat mai puteam să arătăm raportul ăsta A,
Cum ne-ai ieșit nouă ca... Trei. Așa. A treia parte din fiecare, domn profesor. Corect. A treia parte din fiecare. Da, da. Dar vreau să spun că paralelismul ăsta, asta e paralelă cu asta, este rapid, făcând asemănarea asta. Da. Da. Și atunci, astea două paralele și congruente, tot paralel. Tot paralogram. Da. Dacă nu vrem să le luăm și astea două congruente. Deci, ne puteam gândi așa, măi, ce trebuie să arăt? Că e romb. Ca să fie romb, ce trebuie să arăt? Este un paralogram în care diagonale sunt perpendiculare, nu? Rombul. Da? Deci ăsta este paralogram în care diagonale sunt perpendiculare. Ei, eu trebuie să arăt mai întâi că e paralogram. Da? Și ca să arăt că e paralogram, trebuie să am una din condițiile acelea. Multe. Vreo 4, 5, da. Nu știu câte erau. Erau așa. E paralogram dacă și mai dacă. Laturile opuse, două laturi opuse sunt paralele și congruente. Paralogram dacă laturile opuse sunt paralele două câte două. Paralele două câte două. Asta e. Congruente două câte două. Diagonale sunt jumătățesc. Unghiurile opuse sunt congruente două câte două. Corect. Suma unghiurilor alăturate unei laturi sunt fac 180 grade. Cum ai încercat cu ăsta tot și cu ăsta tot, fac 180 grade. Deci dacă arătai că ăsta de aici e cât ăsta de aici, ăsta căpăteau situația, aveau două drepte, pe de o parere și ăsta era un pic de content. Da? Ori arătai că zici pe ăsta și pot să fac așa, ori pe ăsta e cât ăsta. Sigur, n-a fost chiar o problemă ușurică, foarte ușoară, ci o problemă la care... Ce s-a spus? Care a fost mesul cu problemele asta de la asta cu mediana, am de jumătate dacă și mai dacă, asta și de aici a plecat în rezolvare, că... Tot. Totul se desfășoară. Deci pentru soluția asta, ideea asta a fost. O mai fi și o altă soluție, ne mai gândim. Deci, nu știu, mai trebuie să analizăm. Deocamdată, la prima vedere, autorul pe asta a exploatat. Sau cel care a făcut problema s-a gândit la asta. Mediana e jumătate. Da, și ăla e tot triunghi. Cum a zis dumneavoastră, făceam un triunghi din băchiu, nu mai făceam un triunghi acolo și făceam un dreptunghi. Și ăla era de 90. Adică mai făceam un triunghi jos. Așa am făcut simetrie, de acolo să mă încărcam figura. Da, dar cum te prijunți prin aia, că nu... Totuși, asta a fost mesul problemei. Nu am ce să spun, că este la prima citire, dar e posibil să mai găsesc o soluție. Nu e posibil. Nu e posibil. Așa. Cu ce ne alegem de la problema asta? Cu ce învățăm minte? În afară de teorema aceea, eu insist și pe atitudine. Atitudinea de vigător, de rezolvitor, de siguranță, vine și ca urmare a antrenamentului. Vă spuneam, geometria plană este esențial, nu faci nimic la geometrie în spațiu. De multe ori la o problemă geometrie plană ajungem ca să rezolvăm. Aici a fost o chestie cu asemănare, cu metrică, proporționalitate, teorema fundamentală asemănării. Deci clasa a șaptea la geometrie s-a repetat din plin. Deci nu poți lăsa nimic în urmă. Toate cunoștințele trebuie să facă asta. Mergem să vedem subiectul 2. Și problema a doua. Da. Deci asta va da bătaie de cap, înțeleg eu, în primul rând, da? Da, și Miruna a lăsat tot adus la a doua. În figura 3R este reprezentat un pătrat ABCD cu AB 4 cm. Pe planul pătratului ABCD se construiesc perpendicularele AE și CF, astfel încât AF e 2 radical din 6 cm și CF 2 radical din 2 cm. Nu mai citiți, considerai că eu dacă nu trebuie să iau la da. Să vă descriu, eu înțeleg mai greu. Da? Trebuie să scrii? Trebuie să scriu, să desenez, să văd, să intru în problemă, că e la prima citire.
De fapt, ceea ce fac eu acum este o invitație pentru fiecare din voi. Dar eu am siguranța că o să fac. Și eu. Da? Am siguranță. Deci eu nu mă apropii de problema asta cu gândul că s-ar putea să fiu pus în situație. Și hai să remarcăm un lucru. Nu odată am fost pus de-a lungul timpului în situații dificile. Deci recunosc chestia asta. Dar atitudinea de învingător de sau ca să facă lucrurile. Deci spunem ce? Un pătrat, da? Un pătrat APCD. Pe grifoarul de prezentare în spațiu? Are 4 cm. Dar poate fi poteză, doamnă profesor. Deci grifoarul. APCD pătrat. A, B, C, D, pătrat. A, B, 4 cm. A, B, egal cu 4 cm. Pe planul pătratului ABCD, da, se construiesc perpendiculare A, E și G, F. Deci A, E perpendiculară pe... A, E, perpendiculară pe planul ABCD. Și F, G, tot pe A. Și C, E, F la fel. C, E, perpendiculară pe planul A, B. Astfel încât A e egal cu 2 radical din 6 cm și C e 2 radical din 2 cm. 2 radical din 2 cm. Trebuie să arăt că AC e egal cu 4 radical din 2 cm. Prima chestiune, da? Prima, a doua, area triunghiului FBD D. Este 8 radical din 2. Egal cu cine? Calculează da. Da. Și ce? Demonstrați că unghiul dintre planele EBD. Deci dintre măsura unghiului. Măsura unghiului. EBD. BD. Și FBD. Și planul FBD. Egal cu cine? Așa e. Eu... Da, da. Vreți să ajung acolo. Cu cine e egal? Așadar, facem... AB-ul e la altura de jos. Autorul dă și desenul? Da, da, da. Da. Aaaa! A, B, C, D. Deci e un drăguț. Nu duce acolo, nu duce, nu. Vine A, e vine în sus, ca și cum. A, e perpendiculară și C, E, F. Așa, aia vine în sus. Numai A, E, asta, A, E mai lung. A, E o să duceți mai lung. A, E, o pic mai lung, dar și bine. Când e radical din 6 și ala e 2 radical din 2. Corect. A, E. Asta e... 2 radical din 6. Și cealaltă e 2 radical din 2. Nu mai bine. 2 radical din 2. Și atunci e o colțul mai sus. Și AB e de 4, domnule. Și AB este de 4. Asta e AC, o știu repede. Da. Și eu trebuie să aflu pe AC. AC, hai, lasă-mi doar. E 2 radical din 2, cred. Cât e? Cât e? E 2 radical din 2, credem. Nu, da, și așa, e 4 radical din 2. Este de așa, 2 radical din 2. Atât ai scris, 2 radical din 2? Și mi-ai scris 4 radical din 2. Da, da, da. Deci, AC egal cu radical din AB pătrat plus BC pătrat și egal cu, dacă e L radical din L pătrat plus L pătrat, egal cu radical din 2 L pătrat și egal cu L radical din 2. Dar o știm prin limitată? O puteți spune. O știm prin limitată. Deci știm pe L. Și poate radical din 2. Aici ce vezi să te aduți, da? Da. Aia trebuie F, B, D. Nu mai F. Pe unde-i F? F. Cum unde-i F? Acolo unde-i F? Acolo unde-i F? Aici e F, da. Facem cu culoare, îl dăm cu culoare, cu bâdă. Uniți E cu F, cât e figura lor e unit. F, B, D. Alea trebuie să spune. Chiar eu unit cu creionul, era unit. Nu era unit. Deci alea trebuie F, B, D, da? Da. F, B, D. Păi trebuie să-l aflăm pe F, B, repede. Păi, el cam zice că E, A e perpendicular pe A, B, H,
că F perpendicular și folosim teorema lui Pitagora ca să-l aflăm pe FD, pe FB și pe DB. De, da, așa am făcut și eu. Dar DB e egal. DB o știm cât e, FB o aflăm din drunchiul FKB și pe DF. Hai să vedem repede. FB e egal cu radical din 16, nu? FB 4 la 2. 16 plus 4, 2, 8 și face radical din 24. Radical din 24, care face de 3 ori 8. 2 radical din 3. 2 radical din 4 ori 6, radical din 6. Da. 6 ori 4, 24. Mai scrie și că DB egal cu 4 radical din 2. DB. 4 egal cu 2. Că e egal cu 4 egal cu 4 egal cu 2. Și F, D, ne ducem într-un de F, D, C. Și egal cu? F, D egal cu 2, 4 ori 2, 8. Deci într-un de F, D, C. Da. F, D egal cu radical din 8. La fel, tot 2 radical din 6 copii. Oare chiar nu vedeți că e tot 4 plus 2 radical din 2? Vedeam dacă îl găseai. Da. Deci egal cu? Cât face 4? Tot 2 radical din 6. Pentru că triunghiul FK cu FKD sunt congruente. Și acum ce e aia? Ducem o înălțime din F pe DB. Unde pică? La mijlocă. Așa. Deci pică la mijlocă asta. FO este înălțimea. Am pus două punte. FO, după înălțimea. Da. Așa? Aflăm repede că știm că OB e 2 radical din 2, FB e aia, o aflăm pe FO, aria e baza înălțimea pe 2. Aria am aflat. Am aflat. Deci asta o știu, o aflu pe asta în care este jumătate din diagonală. 8 da? Radical din 2, nu? Vine aria, 8 radical din 2? Da, așa. Adică 8 radical din 2. Deci aria triunghiului DBF, B, F, egal cu, ați spus voi, DB, DB, ori F, O, supra 2, și facem pe DB care este 4 radical din 2, ori F, O care este cât? F, O este 2, cu F, nu, dar F, 4. Nu știm, asta de fapt, o facem de aici. Deci, F, O, e 8 minus... FO este radical din 4, 2, 8 plus ăsta care e ORG, cât este ORG? E jumătate din AC, 2 radical din 2. 2 radical din 2. Adică 8. Tot 8, da? Da, da. 2, 4. 8 și 8, 16, deci vine cât? 4. Deci ori 4. Ori 4 pe 2. Și egal cu 8 radicali din 2. 8 radicali din 2. Și cu asta am aflat o aria. Altfel, cum puteați să arătați? Păi avem pe FB, pe DB, pe FD, teorema lui Herman, nu puteam. Doamne, te complicai cu Herman. Ați întrebat toată întâlnirea de teorema. Da. Maria, tu cum ai întâlnit? Cum? Așa... Tu ce ai făcut? Heron? Da, dar un pic, dar după aia renunța la idee, că nu am prea mult de ziua. Și? Ai renunțat și ai lăsat așa? Am făcut așa. Așa ai făcut, da? Da, până la urmă... Dar aici, că, dacă nu vedeai că D, F, cât F, B, lucrurile trebuia să vezi și atunci când un pic în mijloc, puteai să mergi așa. Dacă așa, pe plan, și așa, și este adevărat, atunci sunt așa. Care să te arate că înălțimea pică chiar în om. Când am spus mai devreme, de ce pică la mijloc, că mă gândeam că veniți cu teoria GMT.